trage clase noverii și că dumneavoastră să te și că dumneavoastră ne-ați obligat să ce un oblic, ca să nu prezumvreți. Spădim în spăție, vă spădiți pe dacă chiar nu vreți. Eu te înțeleg. Eu fi spădiți în nu, dacă clar, da? Deci eu nu am zis obligatoriu, bla, bla, bla. Dacă nu vreți, nu mă răspund din poveste. Acum am zis până mâine să completați acolo și gata. De capturat pe Lasă umbrela jos. Lena? Stăm cu Lena. Lena. Păi nu vrea să doresc, dar după aia să avem o licenție, să avem germană. Mai văd eu o dată. Demnita germană, să nu fie probleme și după aia și cum credeți? Da, și eu țara, că mi-e gata să nu merite. Ce să se face?